Bună, dragii mei! Vreau să vă răspund cum de arăt așa de bine și atât de slabă, cum am reușit să slăbesc 20 de kilograme. Cine? Adică ți-a îngrășat 20 de kilograme. Mă trezesc la 5 dimineața. Primul lucru care fac, alerg cam vreo 2-3 km. În pat. În pat, da, aleargă în pat. Ajung acasă, îmi beau ceaiul de slăbit, mă pregătesc, fac un duș și plec la serviciu. Nu mănânc decât un singur ou. Și ăla era gol. O salată, dar nimic, nu cu ulei, cu nimic. Maioneză. Numai cu rachiu. Cu rachiu. După, la prânz, nu, deci ciugulesc așa foarte puțin, după care iarăși alerg 1 kilometru. Da. Cu mașina. Cu mașina. După care ajung acasă, fac curățenie, da, îi pun soțului să mănânce. Dacă are, dacă nu. Așa mă pregătesc cina, da, pentru mine iarăși o salată, un avocado foarte ușor. După care iar alerg, dar seara alerg mult mai mult. Alerg, nu știu, 2 km, 3 km seara. După care când mă întorc mai fac și sport acasă. Așa. Beau ceaiuri, foarte multe ceaiuri. Beau 2 litri de ceaiuri pe zi. Și, dragilor, de-aia am ajuns la atât de slabă. Da. Așa că urmați dieta mea, da. Vă mulțumesc. Și am uitat să vă zic că țineți dieta asta vreo 10 zile și o să vedeți că eu în 10 zile am dat 7 kg și o am cam de o lună jumate dieta asta. Da, vă pup, la revedere!